Cu puțin timp înainte de căderea regimului comunist, la uzina Dacia era lansată cea mai modernă și ambițioasă Dacia din istoria companiei, modelul Dacia 1320. Era un hatchback cu un design tipic anilor 80, cu un portbagaj mare și cu o planșă de bord complet nouă. Dacia 1320 e una dintre cele mai neobișnuite mașini construite în România. Atât ca design cât și din punct de vedere tehnic, modelul se dorea aduce cu un upgrade semnificativ de dotări și confort românilor care își doreau o mașină de familie. Se întâmpla în 1988, perioada în care Lada cu Samara cu 5 uși, Moskvich cu modelul 2141 și Skoda cu un hatchback similar debutau pe piața caier cu ambiția de a vinde milioane de exemplare în țările spațiului comunist. Dacia 1320 era gândită să ofere o identitate vizuală diferită față de ce vindea producătorul român până atunci, atât la nivel exterior cât și interior. Mașina fusese gândită cu spații vitrate mari, cu un portbagaj foarte mare și cu o planșă de bord modernă futuristă. Noul model, ce avea să debuteze în 1988, avea un spațiu de brake într-o caroserie ceva mai agresivă, care includea inclusiv un eleron pentru un coeficient aerodinamic mai bun. Barele de protecție aveau un spoiler incorporat, iar portierele erau redesenate, având mecanisme de deschidere complet noi, ceva mai rafinate decât la Dacia 1300. În ceea ce privește propulsia, noul model putea fi comandat în două variante de motoare, unul de 1289 de cm3 și 54 de cai putere și altul de 1397 cm3 și 65 de cai putere. În 1989 se vorbea despre planurile de a monta în următorul an a motoarelor de nouă generație de 1,4 litri și 1,6 litri, pe care Dacia le pregătea, care urmau să includă și filtru de aer alături de frâne prediscuri. Dincolo de motoare, mașina avea aceeași cutie de viteze de la Dacia 1300. Tot la capitolul noutăți, arcurile erau ceva mai mari și mai puternice, amortizoarele fusese cizelate, iar jantele aveau un nou design menit să asigure un consum mai redus de carburant. Dincolo de designul exterior cel puțin discutabil, la interior mașina ofera o planșă de bord complet nouă față de alte modele anterioare, cu foarte multe butoane, cu mecanisme diferite de deschidere și cu panouri interioare tapizate cu piele. Noua mașină venea și cu un sistem mai bun de încălzire și ventilație, care era considerat a fi mai eficient decât cel de pe Dacia 1300. Chiar dacă venea cu câteva modificări interesante, forma mașinii nu a prins la public. În plus, nici calitatea pieselor nu era una foarte bună, astfel că noul model a avut puține comenzi. Lansată în 1988, mașina avea să fie scoasă din fabricație în 1990, atunci când era lansată Dacia 1325 Liberta. Potrivit unor estimări, Dacia a produs mai mult de 2500 de exemplare de Dacia 1320, cele mai multe regăsindu-se în serviciile de taxi din marile orașe. Dacia Sport a fost primul și singurul cupe veritabil românesc. Puțină lume știe că mașina a fost construită cu o serie de artificii tehnice ieșite din comun, printre altele fiind singura mașină din lume cu două parbrize. Mașina a fost construită de altfel manual din piesele de Dacia berlină, rezultatul fiind însă o mașină unică la nivel mondial. Uite Dacia. Uite Dacia. Dacia 1310 Sport. Prima Dacia Sport a fost construită în 1979 pentru EREN, adică Expoziția Realizărilor Economice Naționale din București. Mașina, ce purta numele Dacia 1300 Sport Brașovia, a fost realizată într-un singur exemplar de către Dacia Service Brașov. Și aș încerca un alt reglaj la avans. Ce îmbunătățiri ați făcut? Am modificat arhitectura camerei de ardere și am realizat un nou profil de camă. I-am îmbunătățit recordul. Abia în 1981, uzina de la Mioveni lansa oficial cu ocazia TIB 1981
varianta de serie numită Dacia 1310 Sport. Până în 1985 aveau să fie produse 1000 de exemplare, fiind ușor de recunoscut după portierele scurte folosite de la Dacia 1310. Abia în 1985 era lansat modelul cu ușile lungi Dacia Sport Coupe. Mașina a fost produsă între 1985 și 1992 în peste 5.000 de unități, 200 dintre ele fiind exportate în Grecia. Hai, găviți! Dacia Sport s-a vândut în cele două variante 1310 sau 1410 cu motoare diferite. De fabricare s-a ocupat platforma Iadsa Ștefănești, nu uzina de la Mioveni, unde era asamblată mașina rind de 4 bucăți pe zi. Dincolo de numărul de mașini produse, destul de mic raportat la potențialul acesteia, cea mai mare provocare a inginerilor a fost să construiască acest cupe pe baza pieselor obișnuite, de la motor la caroserie. Prima decizie, una menită să-i accentueze aspectul sportiv, a fost să reducă dimensiunile mașinii. Dacia Sport a fost cu 24 de centimetri mai scurtă decât o Dacia Berlină. Inginerii au apropiat punțile și au redus înălțimea cu 8 cm, încercând astfel să-i ofere un comportament mai bun în viraje, urmarea scăderii centrului de greutate mai aproape de asfalt. Dincolo de aceste modificări, aripa spate a fost prelungită cu un panou care venea sub geamul spate lateral, iar stâlpii plafonului din mijloc și din spate au fost scurtați ca să-i dea o cădere acoperișului. Cum bugetul era limitat, inginerii au făcut majoritatea pieselor manual, adaptând piesele de pe Dacia Berlină. Una dintre modificările decise în 1985 a fost să folosească portiere speciale mai lungi decât cele obișnuite cu 15 cm. Și acestea au fost realizate empiric prin prelungirea cu niște bucăți de tablă. A mai fost nevoie de încă un artificiu, au fost realizate geamuri noi și chedere mai lungi. Însă cea mai originală schimbare a fost cea a lunetei, pentru că plafonul era coborât, luneta originală de la un Dacia 1310 nu mai putea fi utilizată și nici o ușă de portbagaj standard, astfel că inginerii au decupat o ușă standard până s-a potrivit. În ceea ce privește luneta, au ales soluția de a-i pune un parbriz ceva mai înclinat decât cel de pe față. Asta a făcut din Dacia Sport să fie prima și singura mașină de serie din lume care utiliza același geam, parbrizul, atât în față cât și în spate. În ultimele versiuni ale mașinii, luneta a primit chiar și un sistem de dezaburire. La interior, cum mașina era mai scurtă, inginerii au trebuit să modifice atât bordul cât și amplasarea scaunelor. Dincolo de faptul că a primit noi amortizoare mai scurte pe puntea spate, cei de la Dacia au înlocuit bancheta de 3 locuri cu una de 2 locuri pentru a avea spațiu în laterale pentru elementele suspensiei. În plus, au coborât-o puțin mai jos pentru ca pasagerii să nu dea cu capul de plafonul teșit. Instrumentele de bord au rămas aceleași, dar pe planșeu a apărut inscripția Dacia Sport și la unele versiuni o serie de elemente din plastic cu un aspect agresiv. Vrei să vezi cum e pe la 50 ceva la oră? Testează acum noua Dacia Sport pentru a simți adevăratele senzații ale condusului la maxim. A fost Dacia Sport o mașină bună? Mulți spun că da, având în vedere că a concurat peste 20 de ani în circuitele automobilistice. Era o mașină agilă, dinamică, cu direcție bine calibrată și care se ținea bine pe roți. Nu excela la capitolul confort, dar nici nu cred că era cineva interesat de acest capitol. Dacia 1410 Sport era mai ușoară cu 100 de kg decât 1310 și cea de competiție era dotată cu două carburatoare dublu corp orizontal. Lucrat motorul, cutia de viteze, cu alte rapoarte, cutie cu 5 trepte, dezvolta aproximativ 120 de cai. Viteza maximă nu era mare, era cam 150,
pentru că era cutia de așa natură încât să facă repede viteză, nu viteză de vârf. Soluțiile pe care le avea Dacia, soluția de suspensie, de exemplu, era foarte bună pentru drumuri accidentate, pentru drumuri grele. Deci soluția asta a fost avantajul ei. În anii comunismului, Dacia Sport era un adevărat trofeu greu de obținut cu pile și relații la partid. Minunat! Un timp extraordinar, tău și director. Era mai scumpă decât o Dacia Berlină și mai performantă. Iată ce mașină spectaculoasă! Un lucru e sigur, dincolo de discuțiile legate de fiabilitate, întorcea cu siguranță ochii celor care o priveau. Iar pentru un tânăr din anii comunismului, să aibă o Dacia Sport însemna să aibă un adevărat magnet la femei.